Eu mă numesc Raluca Pop, invitată în calitate de coordonator al grupului de lucru Cultura cu impact social și educațional din cadrul Comitetului Consultativ Turism, Cultură, Patrimoniu Cultural organizat la Ministerul Culturii. Organizat de ce? Este organizat practic într-un demers național care cuprinde, dacă nu mă înșel, 12 comitete consultative tematici sectoriale și încă 2 transversale. Scopul nostru al tuturor fiind elaborarea documentelor programatice pentru viitorul cadru de accesare de fonduri europene 2014-2020. Prin fonduri europene nu mă refer la fondul norvegian, mă refer efectiv la ceea ce acum vedem că sunt programele operaționale, da? Resurse umane, competitivitate, cross-border, lucrurile astea. Există acest comitet consultativ tematic care turism, cultură, patrimoniu cultural și în cadrul lui s-au organizat 3 grupuri de lucru.